Iată, dragi prieteni, vreau din acest cod să filiez și să vă arăt cum se filiază un pește corect. După cum vedeți, acest pește l-am prins acum, astăzi, în Oceanul Atlantic. Am nevoie de un cuțit. Acest cuțit îl am de mult, de pe alte vapoare, care trebuie să fim atenți, că într-adevăr taie foarte... foarte tare și iată așa. Putem să filiem, să tăiem drept, dar eu o să încep. Da? Cum vedeți, acest pește are spinarea, spatele, așa. Ăsta cel mai ușor pește se filiază. Trebuie încetişor să dăm cât mai aproape de os. Și încetșor, ca să nu tăiam și osul și nici degetele, trebuie să fim cât mai atenți. Totodată, cât încetul, tăiem, dar crăpăm, desfacem carnea ca să vedem osul. Cred că se vede, observați, că vreau să iau cât mai multă carne. Eu nu l-am curățit de mați acest pește. Se putea și mai încet. Nu vreau să iau oasele astea. După cum vedeți, se primește. Vreau doar să iau măcrișoara. Dar trebuie, desigur, un cuțit cât mai... Iată, o felie din acest pește care în curând va fi preparat. Da? Acest pește este cod, pielea, da? Îl punem alături, desigur. Și îl întoarcem pe cealaltă parte. Cum vedeți, vreau să zăriți cu bine. Aici special se poate de scos, dar și în partea asta tot așa. Se putea și mai încet ca să scot mai multă carne, dar nu vreau să iau oasele, vreau doar macra. Eu o numesc macra,
Și iată așa. Desigur, acesta deja este mai multă cărniță, dar nu vreau oasele să le iau. Iată și gura codului. Da? Cum arată, se poate de făcut o iuhauă. Cum vedeți, vreau să-i scot acest pește pielea. Cum să-i scot corect? Trebuie să fim foarte atenți și desigur îi fac o burtă în piele. Trebuie să trag pielea, dar îmi alunecă mâna, care am să-i fac o gaură. Mi-a lunică tare, dar așa cred că înțelegeți cum se scoate pielea. I-am făcut acum să bag degetul. Iată, i-am scos pielea care, cum vedeți, punem aici și această măcrușoară drept în tigaie cu speciale preparate. Desigur, așa îi facem și la două. Pur și simplu, a rămas pielea, poate a mai rămas ceva cărniță, dar nu chiar multă, iarăși și măcrășoara care deja frumos o mai spălăm și deodată o preparăm în tigaie, da? Iată așa, prieteni, ți-a plăcut acest video? Pune un like și abonează-te la acest canal. Lasă un comentariu ce anume ți-a plăcut sau dacă ai știut de cum se filiezi acest pește. Poți să faci așa ceva cu majoritatea peștilor. Vă las cu bine!